Bună ziua, bine ați venit la 5 minute despre artă. Sunt la o tehnică din Baia Mare, la un centru de pictură și am realizat următorul peisaj în care am făcut în felul următor. Prima dată am dat un strat de albastru pentru cer, după aia am pictat culorile cu galben, auriu și cabanele cu maro și umbră arsă. După aia am revenit la frunze pe care le-am făcut în diverse moduri, ca cele mai închise sau mai deschise, cu pensula. Am văzut două acolo. Acum o să Erau vă două. puțin. Nu știu. Ce? Alb. Alb? I-am văzut două acolo. Da. Se lucrează așa fiecare parte de Diferă formatul în care pictură, Deci după model. Și în aproximativ 3 ore îi gata lucrarea. Depinde de fiecare cum își dorește să le pună în pagină. Ce e mai important aici e faptul să se vadă diferența între lumină și umbră, dar nu se deschide cu alb și negru, ci mai bine cu culori închise și deschise. Asta e viziunea artistică. La nori am folosit de asemenea alb pentru a deschide, după cum se vede în imagine, norii și se vede senzația de ploaie. Am folosit albastru cu puțin gri. I-am zis la invitație. Să dea mai tare? Să mă Scările le-am desenat în perspectivă din iară și apoi am pictat în culori mai deschise treptele și culori mai închise contra treptele. Sofim? Alia, supărată ai prins florile pe unele cu pietrele. I-ați ales fotografia, da? Nu ne trebuie puțin valoare. Până data viitoare vă urez tuturor o zi colorată, nu uitați să vă abonați și să dați un like dacă v-a plăcut, distribuiți acest videoclip.